Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou videoclip. Vă mulțumesc și vă apreciez că ați dat click pe videoclip și o să începem, nu lăsăm prostiile, trecem direct la treabă. Pentru cine nu mă cunoaște, eu mă numesc Venețanu Mihai și sunt și antrenor de șah, sunt și șahist, jucător în turnee și sunt un pic cam obosit astăzi. Mă cheamă Mihai și sunt obosit și da, e cam târziu, e 10 și 14 minute, zic cam târziu că na, eu vreau să mă culc mai devreme, dar în fine, așa și trebuie. În fine, dacă n-ar fi asta cu a fi consistent și a posta în fiecare zi ceea ce mi-am propus și da, m-aș fi culcat buștean, ca un nou născut. Asta și alte chestii de care trebuie să am eu grijă, dar în fine, nu contează, nu o să um, um, pălăvrăgesc. Mi-am pus și timerul de 10 minute, deci mai am 9 minute. Și da, o să vorbesc un pic de câteva chestiuni. În primul rând că în perioada asta și în general e foarte greu și ca om, nu doar ca șahist, dar în general e greu să fii cu sânge rece. Cu sânge rece, la ce mă refer? Să nu fii controlat de emoții, să nu fii... fac aluzie un pic la ceea ce s-a întâmplat și ceea ce se petrece și la World Rapid and Blitz. S-a jucat în Doha, da? UAE, mi se pare UAE, adică United Arab Emirates, Emiratele Unite, n-am fost niciodată acolo, dar mi-ar plăcea să fiu în vremea asta urâtă din România și din Cluj, unde bate vântul tare, sunt minus 5 grade afară sau minus 7 grade acum noaptea și se simte ca minus 10 grade având în vedere că bate vântul undeva la 50 km pe oră. Hai că v-am zis și vremea, dar mai bine ca la știri, adică vă zic și cam ce se întâmplă, care-i treaba, adică de ce e așa, pentru că pur și simplu e iarnă și vine aparent se ciocnesc două aere diferite, adică aer rece din nord-est, adică din Moldova, cu aer cald din sud-vest. Și practic și aer polar din, era să zic Uniunea Sovietică, din Rusia și din, din Norvegia și din partea arctică. Și de asta mie mi-ar plăcea acum în perioada asta, în decembrie, ianuarie, da, mai ales în sfârșit de decembrie și ianuarie, mijlocul ianuarie, mi-ar plăcea să fiu în Australia sau în America de Sud sau în Africa de Sud. Numai undeva unde e sub ecuator și să fie vară, nu să fie iarnă, pentru că nu mai suport să stau în casă atât de mult și să stau efectiv, să stau 14 ore în întuneric, să fie noaptea timp de 14 ore. Dar în fine, hai că mai am 7 minute din videoclip, hai să facem și ceva de șah. Dacă îți place până acum, subscribe la canal ca să creștem în continuare. Dacă nu îți place, uh, m, dă un dislike, presupun, sau nu te mai uita, uite-te la alt videoclip și dacă alt videoclip îți place, subscribe. Dacă deja ai dat subscribe, împărtășește cu alții, zi un gând bun și trimite, răspundește la alții chiar și prin viu grai când te vezi cu alții de canalul meu. Zi Mr. Fighter Chess, a.k.a. Venețianu Mihai. Și dacă vrei și antrenamente de șah, găsește linkul în descriere cu 6 săptămâni, provocare de 6 săptămâni și studiu de caz. Click pe link și vezi că ai acolo indicații și săgețele. Și dacă nu mă credeți, uitați aici, minus 4 grade Celsius în Cluj-Napoca. Da, e insane. N-aș vrea să fiu un Duluth, Minnesota, totuși. Unde... Hai mă, că nu vreau să văd asta, vreau să închid chestia asta. Așa. Bun, hai să vedem partida pe care vă arăt astăzi. Ne întoarcem în timp. Da, călătoriți cu mine acum aproximativ 3 ani și jumate, peste 3 ani jumate, da, în 2022. Am pierdut împotriva lui Vedmediuc Artiom, practic băiatul lui domnul Vedmediuc, Serghei Vedmediuc, maestru internațional, și Vedmediuc Artiom a progresat foarte mult. Pe vremea aceea, în 2022, avea, cred că el 1800 sau 1700 și m-a bătut. Se vedea cât de promițător și cât de ambițios era. Hai să vedem cum, dar acum vreau doar să menționez că în prezent el are Elo 2300 la șah clasic și mi se pare că are titlul de maestru FIDE. Deci foarte bine și felicitări și bravo lui și nu numai lui și tatălui său că îl antrenează și are grijă de el. Deci hai să vedem cum juca pe vremea aceea. S-a întâmplat la Super Chess în față, în tablă, în fața tablei, față în față, la șah rapid, la Palatul Parlamentului în București, în runda a treia.
și era primăvară, era sfârșit de aprilie, era aproape mai și nu era nici pe cum e vremea acum, adică era foarte frumos, în general în București, în aproape de 1 mai, că observați 30 aprilie, 1 mai chiar era următoarea zi de rapid, gen era soare afară și era frumos și așa o să fie și anul care vine, în 5 luni de zile aproximativ. Bun, hai să vedem. Deci mi-a jucat pion la E4, eu pion la C5 cum joc de obicei, sicilian, și hai să vedem cât timp am să, ok, mai puțin de 4 minute să prezint partida și să și fac un outro. Cal F3, cal C6 și era așa rapid, cum s-a jucat aici all blitz out, adică am jucat instantaneu, cal F6, cal C3 și pion la D6, adică siciliana clasică, cum joc eu de obicei, practic previn pion la E5, și, adică calea la C6 și după aia pion la E5, practic, primim scuze, nu voiam să arăt asta. Deci asta, pion la D6 îmi pun și un pion în centru și poate vreau să joc cu pion la E5. Dar exclusiv dacă pune nebunul pe G5, acum să joci E5 este o greșeală pentru că slăbești cronic câmpul D5. De exemplu, poate să joace pur și simplu cal F3 și stă mai bine. Dar nu așa periclitez deschiderea asta. Uh, Spun că poți să joci cal B5, printre alte mutări. Și negru ar trebui să aibă greutăți pe aici. Adică, gen, pur și simplu pot să bat și dacă bați cu dama cal de 5, pe scurt. De asta și-a pus nebunul pe G5 și pionul fiindcă a avansat pe E5, nu mai poți să-l dai o mutare înapoi, să gonești calul ăsta, o să rămână întotdeauna acolo și acum nu știu, poți să joc chiar cal B5 sau ceva. Și arată pierdut aici, chiar. Deci nu poți să bați, e clar că nu poți să bați, deci să bați așa. Și dacă bați cu gheu, nu știu, poți să joc și cal F5, presupun, și cal B3. Pot să joc multe variante. Deci de asta nu joci pion la E5, joci pion la E6 aici. Și după damă de 2, nebune E7, rocada mare, asta e natural. Și, mă rog, asta e foarte natural să joci nebune E7 și sunt variantele vechi. Mai nou, mai modern se joacă pion la A6, rocada mare, nebun de 7, F4 sau F3, B5 și așa mai departe, etc. Unde albul atacă pe partea stângă și negru încearcă să atace și observați că asta e partea stângă și dacă fac alte culori, da, negru încearcă să atace pe partea dreaptă și încearcă mutări tot felul de chestii de astea și prostii și... În fine, puteți să vedeți pe episoade în seria de parte pierdute, unde am jucat asta cu negru și mi-au jucat cu albul și am pierdut multe partide. Pentru că e seria de partide pierdute și logic că le-am apladat. În fine, deci el a făcut rocada mare, aici am făcut rocada mică, F3, ok, A6 în continuare, probabil că trebuia să joc damă B, sau mă rog, am jucat damă B6, dar n-am jucat damă B6. Trebuia să joc damă B6 aici să mai târziu ca să-l păcălesc, să îl invit la nebune 3 și după aia damă C7, pentru că nu-mi place să fie nebunul acolo pe G5, dar am jucat damă C7 instantaneu și am zis că nebunul pe G5 îl împiedică mai mult, că G4, G5 nu poate să dea imediat, el a jucat rege B1 și aici după turn de 8 a jucat nebun C4. Apropo, turn de 8, nu știu dacă e cea mai incisivă, turn de 8 vreau să joc D5 direct cu spargere în centru și nebun C4 mă împiedică, iar după B5, care la C6, dar mai la C6 nebun de 3, foarte exact, foarte bine a jucat nebun de 3, nu a pus nebun B3 cu ideea că joc A5 și am mult contrajoc împotriva nebunului. Deci, a ales nebun de 3, pion la B4, cale 2, pion la A5, cal de 4 cu atac în damă, damă C7, G4, nebun B7 și am simțit că obțin ceva contrajoc, dar după H5, D5 am dat. Cred că trebuia să joc H6, mutare importantă, dar eu am jucat H5. Mi-a fost frică că la H6 pur și simplu sacrifică, uh, dar cred că nu ar trebui să-mi fie frică aici. De fapt, că am cal H7 și nebun G5, iar la E5, cu amenințări periculoase aici, presupun că... Ah, dar chiar, ce faci la asta? Cal F8 și te rogi la Dumnezeu sau cal F8 joci? Dar, mamă, cal F5. Ok, n-aș vrea să intru în chestii de genul ăsta. Uh, Presupun că trebuie să joci de 5 aici ca să supraviețuiești, dar arată foarte, foarte periculos. Adică asta, wow, cal G4 și nebun F8 și nebun G7. Adică nu pot, oare poți să iei nebun F8? Asta, mamă, mi-ataci mie dama. Sau calea la E6.
Da, sunt variante foarte, foarte periculoase și mi-a expirat și cronometrul, deci asta înseamnă că eu trebuie să fac freestyle acum și să intru foarte tare. Și am dat de 5, dar vreau doar să menționez că dacă pleacă din nebun și pun piesele la schimb, ar trebui să supraviețuiesc. Adică, na, dar după D5, poate trebuia să încerc un E5 și cal F5, nebun F8. Sau nici măcar nebun F8. Da, e foarte periculoasă poziția la negru, extrem de periculoasă, nu știu ce trebuie să joci, dar în fine, D5, i-am jucat cale 8 și am văzut că după E5 am ratat chestia asta, e nebun F4 și îți prinde dama și nu poți nici să iei aici pentru că are nebun H7, dar foarte tare a jucat, e pion la E5 și am jucat cale 8, că n-am unde să pun calul în altă parte, am bătut și pion la G5 și arată foarte urât, dar probabil că trebuie să dai un G6. Am jucat rege H8 și G6, a jucat el, dar după H6 nu mi-e clar, adică aici trebuie să bată, presupun, bat și stă mult mai bine, e clar. Asta sigur că da. Și aduce o tură sau ceva și joacă un nebun G6, dar nu sunt complet pierdut încă. Are și un cal B5, cal D6, arată foarte rău. Dar în fine am jucat F5 și după H6 sunt complet pierdut. Șah dublu. Am jucat până și regia la G7. Turn de la G1. Nici măcar n-am jucat dama H6. Că am zis că am poate calc la G7 și mai supraviețuiesc, dar se pare că tot asta e mutare clinică. Asta și rege F7 și dama H6, calc G7 am jucat. Ceva de genul rege G8, dama H7, rege H7 și mi-a luat și m-a dat și mat. Era la șah rapid și mai aveam, era bullet sau blitz pe aici. Deci tot n-am găsit vreo apărare, adică aici probabil, da, nu pur și simplu rege H8 e o mutare slabă, rău. Aici probabil că G6 joci și te rogi la Dumnezeu, efectiv, ce să faci mai departe. Adică asta, asta, asta și amenință nebunia la G6 și damă H8 și damă H8 și joci damă G7 presupun, dar are calea la E6. Um, da, dama e supra-solicitată, efectiv e o poziție extrem de slabă, adică pion la D5 e sinucidere curată. Cred că pion la G5 e sinucidere curată și probabil că ar trebui să încerc cale 8, să schimb și dacă încearcă să bată, din nou, dacă joacă vreodată H6, o să joc G6 și încerc să supraviețuiesc, iar la G5, aici cred că trebuie să joc, habar n-am. Sincer, habar nu am cum supraviețuiesc aici. Probabil că joc G6 aici, dar iarăși bătaie și damă H2 și arată foarte urât. Cred că trebuie să activez nebunul ăsta cumva. Asta, la asta presupun că poate să joace cale 6. Trebuie să pun o tură pe A7, mai așa supraviețuiești. Bătaie. Trebuie să pui o tură pe A7 la un moment dat. Dar aici nu mai merge, e deja prea târziu. Um, Da, nebun C4 și te omoară. Deci, nu, aici, la G5, trebuie să joci un tur A7 foarte profilactic. Sau turn C8, turn C7. La G6, presupun că trebuie să joci un turn C7 sau ceva. Și dacă bate, îl lași să bată, joci rege H8 sau ceva. Da, nu trebuie să deschizi coloana H. Dacă îl lași să deschidă coloana H, dacă joacă asta, pur și simplu bați aici. Și dacă joacă asta, acum bați aici. Și poziția e egală. Deci contează pe tempo. Deci cum de 5 este greșeală, gafă și cale 8, ok? Și aici rege H8 este a doua greșeală mare. Dar aici ar trebui să joc turn C8, cred. Nu? Sau cal C7 chiar indică inginul, iar la G6 presupun că vrea, nu știu ce, să încerc nebuna 6, poate, să-i schimb nebunul. Da, și dacă, dar dau calitatea, cal C6 și sunt pierdut. Dar n-ai de ales, efectiv, n-ai de ales, n-ai ce să faci altceva. Dai calitatea și încerci să supraviețuiești, atacul albului e prea puternic, rege H8 este o greșeală, dar n-aș juca cal C7, aș juca iarăși tură A7 probabil. Iar la G6 lasă bată acolo. G6 să încerc un F5 poate. Da. Turn C8, habar n-am. Dacă bate asta. Iar la H6 asta iarăși.
asta bat aici și poate să încerce dama H6 sau ceva. Turn H7. Nu e clar. Nebunia. Șah. Asta. Asta. Foarte periculos. N-apuc. Nu, nu ne e bine. Da, ești prea... E, ești prea descoperit aici. Trebuie să dai piesele la o parte dintr-o dată. Da, ești pierdut iarăși. Asta, asta, dama H6 și dama aia la G6 și ești pierdut rău. Sau nebunia la G6, cred. Și dama H8. Da, atacul albului e prea puternic, am greșit efectiv înainte, am greșit aici. B4 este... Toate mutările astea sunt greșite, nu mă așteptam să joace chiar atât de bine. Um, da, mult prea bine a jucat și prea exact. Aici am impresia că trebuie să joci un E5, ca să nu-l lași să pună calul pe D4. Chiar cu ideea de a da pionul ăsta și joc și nebune 6 și încerc, mai ales la șah rapid, cred că cred că e o șansă foarte bună practică. Cred că am greșit deschiderea. Deci cred că aici albul stă mult mai bine. Efectiv, probabil că trebuie să joci și nebun B7 e greșeală. Cred că trebuie să joci nebun A6 dintr-o dată. Foarte important să joci nebun A6. Bătaie. Sau dacă nu bați, nu știu. Deja e altceva dacă schimbi nebunul. Nebun B7 mult prea încet, mult prea lent și D5 mult prea lent, deși nebun B7 este o inexactitate. În fine, cam atâta e videoclipul, sper că v-a plăcut. Am zis că îl fac scurt, dar l-am făcut lung. Dar oricum sper că ați înțeles ce să nu faci în siciliana clasică, în browser și combinăm cu seria de partide pierdute. Deci o să fie o chestie dublă, duală, adică titlul o să fie seria de partide pierdute și vă vorbesc despre browser, greșeli tipice în browser. Că mi-a zis cineva sfat, domne, fă despre deschideri. Gen, dacă aș avea 1500, ce greșeli n-aș face eu în browser cu negru? Sau în siciliana clasică cu negru. Și cam atâta de la mine. Sper că v-a plăcut. Ne vedem în următorul videoclip, că trebuie să mai fac unul și chiar o să respect cronometru și YouTube Shorts. Urmează și cam atâta de la mine. Urmează și postări tip blog. Postez zilnic și o să le postez mai devreme și o să fiu mai disciplinat cu somnul. Pentru că chiar țin la somnul meu și chiar țin la sănătatea mea psihică și la liniștea mea. Deci cam atâta de la mine. Subscribe dacă ți-a plăcut. Vezi și alte videoclipuri. Nu știu, pe aici, pe undeva și link în descriere cu provocarea de 6 săptămâni. Cam atât de la mine, dacă deja ai dat subscribe, împărtășește cu prietenii, cu tovarășii, dă share, distribuie și haide să creștem videoclipul, să creștem contul, să creștem canalul și să câștigăm mai multe vizualizări și mai multe like-uri și mai multe premii. Și cine știe, poate la un moment dat, când o să am chiar o să cresc canalul, aș vrea să fac niște lucruri frumoase și chiar să dau mai departe. Cred că deja dau mai departe prin videoclipuri și prin munca pe care o fac și efortul pe care îl depun. Și pentru asta merită, ia uite, să facem o mică glumă, transform, rotate, nu rotate, așa, rotate 90 degrees și rotate one more time, nu, încă o dată, this one. Așa. Să facem o glumă și dacă chiar, serios acum, dacă chiar o să fie în top videoclipul, o să fie extrem de bine și la un moment dat când o să cresc canalul și o să strâng poate 300 de subscriberi, bine, e puțin 300 la un moment dat, e mult la de-abia m-am apucat, dar la un moment dat când chiar cresc cu numere semnificante la 1000 de subscriberi, 10.000 de subscriberi și 100.000 de subscriberi și la un moment dat o să vină și banii și monetizarea și mi-ar plăcea să fac niște lucruri frumoase, Nu vreau să pun presiune pe mine și să fiu un fel de Ilias Vlogs și nici să pun presiune pe voi, adică la un moment dat donații, că nu știu că o să fac eu acte de caritate și donații, pentru că vreau să mă oferesc și de partea negativă, gen, nu știu dacă știți de Ilias Vlogs cu toate scenele și toate lucrurile rele de i s-au întâmplat.
Îmi pare rău, dar vreau să mă ferez de chestia asta, că faima și YouTube-ul îți aduce faimă și în general faima poate să însemne și declin. Deci odată ce ajungi sus, în top, de exemplu și la șah se poate întâmpla chestia asta, Alireza Firuja sau alții ajungeți 2800 și după aia apare declinul. Și este și normal, doar că trebuie să ții în frâu declinul ăla, trebuie să ții în frâu atenția pe care o primești, trebuie să fii liniștit. Și eu consider că sunt un om destul de liniștit chiar în haosul pe care l-am și în viața haotică pe care o am. Am reușit să fac rost și de un fundal mai bun, adică e pur și simplu peretele din spate, gen e nemișcat și nu mai e atâta dezordine în spate, nu mai e atâta haos și consider că trebuie să nu ai haos în minte, în cap și consider că eu sunt o persoană destul de echilibrată, dar rămâne să fiu testat când o să apară atenție, mai multă atenție, adică deja la YouTube Shorts am observat mai multă atenție, adică 2000 de vizualizări, ok? Deja când o să se vadă atenție, de exemplu, 10 comentarii sau 5.000 de vizualizări sau 10.000 de vizualizări sau cine știe, 100.000 de vizualizări, poate și pe un YouTube Short sau un videoclip lung, cine știe, sau subscriberi, 500 de subscriberi, 1000 de subscriberi, 10.000 de subscriberi. Deja acolo sunt niște teste, da? Teste să vedem cum reacționez acolo. Eu consider că eu consider că să fac față, dacă nu fac față, o să mă închid într-un coridor, într-un colț și nu deranjez pe nimeni și nu vreau să deranjez, nu vreau să fac chestii rele, nu vreau să fac răutate nici când o să, Doamne ajută, nu vreau să neapărat, nici nu vreau să fiu ipocrit, nu vreau să zic, pentru că sunt cam ipocrit și toată lumea avem momente, cu toții avem momente când suntem ipocriți, cu toții avem momente când suntem haotici și fără control. Deci contează foarte mult să-ți recapeți controlul, să fii pe linia de plutire, să fii în echilibru și consider că asta e necesar pentru toată lumea. Și fie că ești șahist, fie că ești antrenor de șah, fie că ești profesor sau adolescent sau adult sau copil sau mamă, tată, părinte, soț, soție, fie că ești copil sau ești frate, soră, consider că e foarte important să fii echilibrat, să ai cât mai multe momente echilibrate. Sigur că depui efort și muncești, dar nu uita la finalul zilei să te odihnești, să te culci și să te reechilibrezi și să fii pe linia de plutire și să nu pierzi controlul și să nu nebunești sau să... Sper că are sens ceea ce zic, sper că are sens, oarecum am un mesaj pentru toată lumea, adică nu lăsați niciodată să fiți mișcați sau să vă schimbe cu totul, adică consider că și dacă o să am vreodată 10.000 de subscriberi sau 100.000 de subscriberi, nu o să mă schimbe în fundamentele mele, în fundația mea, dacă vreți, în obiceiurile mele de vechi, de când, adică în continuare sunt același care eram, ca și cum eram acum 10 ani de zile, în continuare petrec vremea pe laptop și pe telefon și în continuare fac glume și în continuare mă uit la stream-uri și acum am început și eu să fac live stream-uri. În continuare m-am uitat la live stream-ul de șah și m-am uitat timp de 2 zile și mi-a bubuit capul efectiv. Dar da, ce să zic, consider că trebuie întotdeauna să nu uiți de unde ai plecat și să-ți arăți partea bună a ta, partea bună a ta și să știi să te reechilibrezi, să reintri în cadru, să uh, fii în balanță ca un yin și yang și alb și negru și să fii bine. Bun, cam atâta de la mine și ne vedem în următorul videoclip, că imediat după ce îl termin pe ăsta o să postez încă alt videoclip și de fapt 4 YouTube Shorts și da, o să le fac mai scurte și nu o să mă mai implic atât de mult pentru că m-am implicat în ăsta. Și cam atâta, ultimul mesaj, subscribe mai jos și link în descriere, 6 săptămâni, provocare, vezi dacă ești atent, dacă reușești, dacă poți și vezi alte videoclipuri de la mine, dacă deja ai făcut chestia asta. La revedere, pa, pa, ciao, salut!